mâna asta, așa, înțelegi ce zic? Să stai, nu te poți la sală ca... Ai văzut frumos cum stătea Sonia? Ce mi-a plăcut? Că presupun că te tonifici și se și ridică tot felul de lucruri, se ridică problema. Altfel se pune problema. E un aparat revoluționat pentru că nu trebuie să te duci la sală, să te mai chinui în halul ăsta. Deocamdată însă... Și pe... Și cine... Dar nu mai cer nimic de Crăciun. Și vii și cu biscuiți tot anul. Și mă face să... Nu știu dacă te face să, dar nu mai vii cu biscuiți tot anul. Stimați spectatori, un medic foarte cunoscut în România vine însoțit de fica lui, mai cunoscută în România pentru talentul ei de interpretă. Lavinia și Radu Zafir. Mamă, nu cred! Bine venit! Mută tu microfonul ca să poți să te pup mai abitir. Mută-l mâna elaltă ca să putem să facem treaba asta. Te pup. Cât ești de frumoasă, fetiță! Câți ani ai? 12 ani. Ha, ha, ha! Hai să ne așezăm! La 12 ani aș putea spune că arăți ca... E bine. Ca alte fete la 14. Asta te ajută și pe scenă, presupun. Probabil. Mamă, când te aud laconic așa, mor, e mândria lui tati? Una din cele două mândria lui tati. Așa. Cea mică e... revendică lucruri mai simple. De exemplu? De exemplu, tot ce avem și vede că prezentăm interes pentru Poneiu. Deja Poneiu s-a transferat de la Lavinia la Sonia. Vrem Ponei. Nu, avem Ponei. Ah, slavă! Da, viu? Viu. Păi, termină. Da. Nu e adevărat, e din pluș. Nu. Mișcă numai așa, când îl miști tu. Nu mai spune că după aia toți copiii o să vrea Ponei. Și unicorn, vii. Și îl cheamă Carlos. Îl cheamă Carlos. Da. Îl cheamă Carlos, dar nu vine când îl strigi. Și mănâncă mult. Pentru că face caca în sufragerie. Să nu vă doriți Ponei. Draga mea, tu ești pe scenă deja, iar tati ne-a spus că nu vrei să renunți la niciuna dintre activitățile tale. Că nu umbli pe calculator și tablete și că toată ziua ta e ocupată de lucruri extra internetiale. Da. Deci așa, cum ai reușit să te smulgi din această lume, cărea din ce în ce mai mulți adolescenți aparțin? Eu când eram mică obișnuiam să mă uit la desene animate, unde erau foarte multe cântecele, de unde a venit și pasiunea mea pentru muzică. Cântecel preferat pe atunci? Mai ții minte vreunul? Nu mai amintesc nimic de acum mulți ani. Acum mulți ani? Mai ai 12, mă, mamă. Păi eram mai mică. Eu știu. Hai, și... acum 7 ani, prietene, de unde? Ia. Eu știu tu. Coloana sonoră de la Sandy Bell. Sandy Bell! Eu știu de la Denver Dinozauru. Și pe aia știu. Eu sunt Denver, ultimul dinozaur. Și în engleză și în franceză îl știu. Tu nu mai știi nimic. Da, dar pe vremea noastră nu era Sandy Bell. Ce vedeam noi? Tom și Jerry. Păi ce să... Atâta poți să ții minte. Era Leu și pe apărea Tom. Știi că Tom și Jerry a luat Oscar pentru film scurt, pe undeva prin anii 50. Da. Bine, și pe vremea noastră era Viața cu lui. Vezi? Habar n-ai. Pe vremea mea era. Și cum era? Viața cu lui. Ei, ora castanelor! Și era unul ca mine, așa grăsuț, mic, și cu tasul care făcuse armata. Tatăl său. Da, tatăticul. Tasul la televizor. Tatăticul său. Făcuse armata și tot timpul sfătuia cum să fie un adevărat bărbat. Apropo, tu și să construiești un zid cu cartofi dulci când și vine ploaia? Și să construiești un zid de cartofi dulci când vine ploaia? Nu. Vezi? Știe tasul lui. Tatăl lui. Voi doi mergeți, presupun, peste tot la toate festivalurile ei. Nu e complicat pentru un medic să-și rupă din timp ca să meargă cu fata ca să se manifeste artistic? Nu, pentru că există și viața după spital. Așa. Și atâta vreme cât ele fac parte din viața noastră, trebuie să fim la înălțime. O deplasare cu plecarea la 6 dimineața spre Focșani. Cu gardă înainte, dacă s-ar putea, ca să se lege frumos? Nu, cu gardă înainte. Și stat la concurs, luat premiu, trofeu. Ascultat așa, toată lumea, unicul talent, unii mai... Tot. Întoarcerea pe la vreo două noaptea. Ai o viață frumoasă, da, să se trăiască, merge. Ce vă să zic. Draga mea, cum îi cheamă pe copiii cu multe luminițe și mult talent care te așteaptă la cântare?
pe copii cu multe luminițe și mult talent îi cheamă Raluca Oncică, Maria Balaban, Teodora Zevedei, Tudor Balaban și Ioana Oncică. Trupa se numește... Nextar Studio. Nextar Studio. Una dintre activitățile la Vine este aceasta. Cântă alături de colegii ei ca nimeni altă. Are 12 ani și ne mândrim cu ea. La Vine. Don't cry, snowman, not in front of me. Who catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A battle of war can't hold me close, baby. Can't hold me close, baby. I want you to know I'm Mr. Snow till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So come on and let's go. Let's go below zero and high from the sun. I love you forever when we'll have some fun. Let's get soon to North Pole and live happily. Please don't cry no tears now, it's Christmas, baby. My snowman and me. I'm Mr. Snow, till death will be freezing. Yeah, you are my home, my home for all seasons. So go.